Și ce dacă? Aici. Să-mi sugea cu asta. Nu contează că ăla i-o dat voie. Cu asta am sugea. Nu contează. Deci eu conduc să-mi văd regulile mele, care mi se aplică mie. Nu că băul ăla dă prioritate la fraierul ăla la altul. Aia nu mă interesează pe mine. Eu sunt atent la pietoni și la legile care mi se aplică mie. Nu la legile care vor să le aplice alții pentru că așa vrea p***a lor. Dar din cauza la șmecherii care reinventează circulația se fac accidentele. Dacă vine și poliția și ăla să oprea, ce era la vândat? Păi lua și pe ăla care s-a oprit să dea amara în prioritate și lua și pe ăla că s-a băgat. Pe amândoi îi lua. La primul îi dădea amendă și la ăla care s-a băgat îi lua carnetul. Deci... Tu stăteai în service. Da, eu stăteam în service. Ăla ar trebui să-mi dea prioritate de dreapta. Dar el nu e în stare. Eu îi fut ăla.